Salut tuturor! Vreți să știți care sunt pașii corecți pentru a deveni un coafor frizer profesionist? Numele meu este Sandu Petrișor, sunt coafor de mai bine de 15 ani și sunt trainer pentru Hair Professionals România. Am început această meserie foarte devreme. Nu mi-aduc aminte dacă am făcut primul tuns la 15 sau la 16 ani. Am lucrat pentru prima oară ca angajat într-un salon la vârsta de 18 ani și de atunci nu prea am mai făcut alte lucruri. Dar atât despre mine, mi-ar plăcea să avem șansa să ne cunoaștem mai bine pe parcurs. După cum ați observat în introducere, am folosit termenul coafor și nu cel de hairstylist. Practic vorbim despre același lucru, dar îmi place mai mult termenul în limba română. Sună mult mai bine și are originea în franceză, o limbă cu o mai mare tradiție în acest domeniu și mai romantică, de ce nu? Fără să însemne că urăsc limba engleză. Sunt trainer pentru Hair Professionals Firenze România, care, apropo, este un brand italian. Am fost întrebat de foarte multe ori de către multe persoane care este metoda, strada cea mai bună pentru a deveni un profesionist în domeniul îngrijirii personale. Da, această meserie atrage multe persoane din diferite motive. Așa că, pentru început, hai să vedem de ce vrei să devii coafor și care ar putea fi motivele pentru care îți dorești acest lucru. În primul rând, o să încep cu categoria care mie îmi place cel mai mult. Să zicem că ești la sfârșitul adolescenței, ai între 16 și 22 de ani, îți dorești să înveți o meserie care, să zicem, să îți faci un rost, ai o latură artistică pe care vrei să o dezvolți și cauți ceva care să te facă să stai în mijlocul oamenilor, mai ales al oamenilor fericiți. În general, oamenii vin la noi când sunt fericiți, ceea ce este foarte bine. Dacă acesta este cazul tău, te rog, nu mai pierde timpul și începe. Poate observi, făcând pe prietenii tăi câte ceva, că îți iese. E și mai bine, înseamnă că ai talent, fapt fundamental în meseria noastră. Apropo, această categorie este și cea mai descurajată de către familie și prieteni, mai ales dacă ești un pic mai isteață, mai isteț, ai avut note bune la școală. Vei auzi multe replici de genul: tu poți mai mult, găsește-ți o meserie adevărată, bla bla. Eu însumi nu am fost foarte încurajat de părinți când eram mic. Știu cum este, chiar dacă am crescut într-o familie perfect normală pe care îi iubesc. Așadar, dacă ești în prima categorie descrisă de mine, nu mai aștepta, nu mai pierde timpul, fă pașii simpli pe care urmează să ți descriu în continuare. Avem nevoie de oameni inteligenți în această meserie, se poate face carieră și se poate să îți creezi și să-ți întreții propria familie din această meserie. Istoria recentă ne demonstrează acest lucru. Probabil cunoașteți sau ați auzit de vedete din domeniu care, după cum se spune, au reușit. Pierd un pic timpul pe acest argument pentru că am întâlnit de multe ori concepția total greșită, cum că, dacă nu îți place cartea, trebuie să te faci coafor frizer. Am lucrat în Italia 7 ani și acolo era aceeași concepție. Vorbind apoi cu colegi din alte țări, mi-au confirmat că cam așa ar fi și pe la ei. În același timp, istoria este plină de frizeri filozofi sau unde mai pui că în frizerie a luat startul chirurgia modernă. Pentru cei care nu știți, în Evul Mediu frizerul era și dentist și chirurg. A doua categorie sunt persoanele care au încercat diferite meserii. Au între 22 și 30 de ani, au fost poate ospătari sau plecați pe afară, unii poate au făcut o facultate și nu și-au găsit locul în meseria studiată. Pentru voi încă nu este prea târziu. Puteți urma pașii descriși de mine și puteți să vă găsiți locul printre noi, să deveniți cu adevărat coafori, frizeri, de ce nu cosmeticiene sau manicuriste. Pașii sunt aceiași. La fel, poate nu ați început de mici din cauza lipsei suportului sau din diferite motive. Important este că v-ați hotărât acum și sper eu să vă îndrept pe calea corectă. A treia categorie sunt persoanele care au depășit deja 30 de ani. Poate au 40 sau 50 de ani, am întâlnit deja destule persoane. Fără să vreau să descurajez pe nimeni, absolut deloc, și voi puteți urma pașii descriși de mine. Sunt pași simpli și la îndemâna oricui. Dar, din păcate, aici am întâlnit cele mai multe persoane care încep această meserie din motivele greșite. Motivele greșite sunt greșite pentru toate categoriile, indiferent la ce vârstă începeți. Sunt persoane care au auzit că în această meserie se fac banii ușor.
Persoane care cred că este o meserie simplă, că oricine o poate face. Persoane care cred că nu trebuie multă carte ca să o poți învăța, pentru că se învață repede. În plus, nu-i așa, ce mare greutate, am văzut eu ce simplu tunde coafeza mea. Sau ce este așa greu? Iei catalogul, vezi unde scrie roșu, clienta a cerut roșu, simplu. Curând veți descoperi că nu este deloc așa. Este o meserie care se învață în timp, devii bun odată cu timpul, la fel ca în oricare altă meserie. Îți pot lua până la 3 ani ca să începi să devii sigur pe tine și până la 5 ani ca să fii cu adevărat un profesionist. Nu mai desconsiderați acest fapt. Am auzit des persoane care îmi spun că și ele și ei știu să tundă pentru că în familiile lor ei sunt frizeri, au tuns pe mămica, pe bunicul, pe tăticul. Nu este greșit. Toți am început de acolo. Trebuie să tundeți toată familia, blocul și așa mai departe, dar asta nu se va pune la experiență dacă doar pe asta o aveți. E ca și cum mergi să te angajezi ospătar și îi spui angajatorului că și tu ai experiență. La tine în casă tu pui masa mereu și mereu îi servești apa bunicului. Pur și simplu, nu are sens. Spun toate astea nu ca să vă descurajez. Este mare nevoie de profesioniști în domeniu. Avem nevoie de voi toți din toate categoriile de mai sus. Am vrut doar să mă asigur că nu începeți din motivele greșite și că plecați pregătiți la drum. Unul dintre proverbele mele preferate din limba italiană este: dacă era simplu, o făceau toți. Poate există și în limba română, nu știu, eu l-am auzit pentru prima dată acolo. Ok, haideți să vă spun pașii pe care eu vă sfătuiesc să îi faceți pentru a pleca cu cele mai bune șanse la drum. Pasul numărul 1. În primul și în primul rând, testează-ți talentul. Nu este neapărat să începeți cu tunsul. Încercați să aranjați părul cuiva, împletituri, cocuri simple, urmăriți un tutorial. Nu vă descurajați dacă nu vă iese, dar dacă după ce ați făcut câteva încercări vă doriți să faceți mai mult și mai bine, atunci merită cu siguranță să încercați. Pentru frizeri, mă refer la cei care vor să tundă doar băieți, vă spun cum am început eu. Am făcut primul meu tuns pe prietenul meu Viorel, cu o mașină de tuns împrumutată. Am simțit acel ceva și de atunci nu m-am mai putut opri. Am ieșit imediat în stradă, pe atunci nu existau telefoane mobile, și am mers aproape 1 kilometru în zona unde știam că poate fi prietenul meu Maricel. Pe atunci știți cum e, noi umblam pe afară. S-a întâmplat să îl găsesc și l-am invitat la tuns, aveam 15-16 ani. Dacă faceți asta și simțiți ceva, treceți la următorul nivel. Pasul următor nu este o greșeală. Oare să vă sfătuiesc să mergeți la un curs de calificare? Din păcate, în România, în toată România, nu avem școli profesionale sau academii cărora să le pese mult despre cât de mult învățați. Nu înseamnă că nu există deloc, dar nu sunt multe, iar problema este acută în orașele mici. Știu că voi supăra multă lume, dar pentru cei supărați, cu cât recunoașteți mai repede acest fapt, cu atât poate veți lua măsuri mai repede pentru a îndrepta lucrurile. Dacă la îndemâna voastră, la dispoziție, aveți doar tipul de școală care dă diplome de calificare pe bandă rulantă, în general durează puțin, să zicem cam 3 luni în care trebuie să mergi 3-4 zile pe săptămână, atunci mai bine nu mergeți. Nu pierdeți timpul. Haideți să clarificăm un lucru. Fiți atenți. Diploma nu vă trebuie la nimic. Nu este fundamentală la angajare, nici în România și în nicio țară a Uniunii Europene. Dacă știți să faceți ceva, vă garantez că se va găsi o metodă ca să fiți angajați. Așadar, nu diploma definește cine ești, contează ce știi. Este valabil pentru toți cei care vor să își găsească un job în secolul 21. Deci, dacă nu aveți o școală bună în zonă, de unde oamenii ies cu adevărat pregătiți, vă rog, treceți la pasul 2. Încercați să găsiți un salon care să vă primească ca și ucenici. Știu, veți spune că este greu, că nu vă vrea nimeni, că toți cer experiență.
Din păcate, așa este. Nu este simplu. Dar vă aduceți aminte proverbul italian? Dacă era simplu, o făceau toți. Aceștia sunt pași pentru a deveni o profesionistă, un profesionist adevărat. Nu sunt meniți să fie simpli. Motivul pentru care nu sunteți primiți cu ușurință este foarte complex și nu ține de angajator în cea mai mare parte. Aici cea mai mare vină o are statul român, care nu încurajează cu adevărat ucenicia. Și dacă cineva o să mă contrazică, mă refer la o autoritate a statului, îi invit să mă sune și le explic exact de ce acea lege nu funcționează deloc. Legea uceniciei. Un alt motiv sunt oamenii. Deoarece statul nu ajută angajatorii, aceștia sunt nevoiți să facă o foarte mare investiție în pregătirea unui om. Problema apare atunci când, din cauza perioadei în care trăim, în care toată lumea experimentează, schimbă lucruri, locul de muncă, la fiecare câteva luni nu avem un alt job, după aia la fiecare impediment prindem, lăsăm, pleacă, asta ni se întâmplă nouă. Așa sunt vremurile. Nu știu dacă e bine sau rău. Nu intru în spirala pe vremea mea era altfel. Trăim cele mai bune momente ale omenirii. Dar acesta este un fapt. Oamenii nu sunt statornici, lucru care nu ajută atunci când vrei să faci o investiție. Și apropo, când spun investiție, nu mă refer doar la bani. De cele mai multe ori punem suflet în pregătirea unui om. Să recapitulăm. Testați-vă talentul pe familie, pe prieteni, pe cunoscuți. Încercați să faceți ucenicie, dar, în opinia mea, nu trebuie să dureze mai puțin de 6 luni, până măcar să puteți trage prima concluzie. Mergeți la o școală bună, informați-vă bine înainte, sau, în ultimă instanță, faceți un curs de calificare. Am lăsat însă pentru final cel mai important aspect. Acesta este sfatul suprem. Găsiți-vă o echipă. Da, găsiți-vă un loc cu oameni în care să lucrați și unde să puteți avea mentori. Nimic nu vă ajută mai mult decât un mentor și o echipă. Avem tendința, în ultima perioadă, să ne separăm, să închiriem un scaun pe contul nostru, să devenim independenți. Am auzit odată o doamnă profesoară de la o școală de cursuri de calificare care sfătuia cursanții să își închirieze imediat un scaun după absolvire. Am avut șansa să cunosc acei studenți, nu erau pregătiți nici măcar să își tundă bunicii. Nu e un lucru rău, erau încă la școală, era normal să mai aibă de învățat. Greșit este să crezi că vei învăța pe cont propriu, fără ajutor. O echipă nu te învață doar meseria propriu-zisă, este mult mai mult decât atât. Sunt mult mai multe aspecte pentru a deveni un profesionist. Cum te porți cu clienții, cum vorbești, cum îți prezinți serviciile și produsele, cum devii un coechipier sau un lider al acelei echipe. Toate astea sunt mai importante decât faptul că știi tu să tunzi. Crede-mă, dacă ești singur și vei avea o problemă importantă, o clientă nemulțumită, e normal, pentru că ești la început. Dar dacă nu ai pe cineva care să te ajute, să te susțină în problema ta, vei sfârși atât de dezamăgit încât sunt mari șanse să nu mai vii a doua zi la serviciu. Și să te lași pentru totdeauna chiar. Așadar, găsiți-vă o echipă și un mentor, ei vă vor încuraja și vor fi acolo pentru voi la nevoie. Nu uitați, este un drum lung, dar foarte, foarte frumos. Această meserie vă poate da niște beneficii că nici nu vă puteți imagina. Și nu mă refer la bani. Vă veți putea expune creativitatea. Personalitatea voastră se va oglindi în fiecare clientă mulțumită care se va ridica de pe scaunul vostru. Aveți șansa să întâlniți o grămadă de oameni extraordinari, mă refer la clienți, dar și să lucrați cu unii dintre cei mai buni artiști din lume. Nu contează orașul sau salonul în care lucrezi. Noi lucrăm, pictăm și sculptăm zi de zi pe subiecte vii. Natura este canvasul nostru. Sper să vă fi fost de ajutor și dacă doriți să aprofundăm discuția, nu ezitați să comentați sub acest video sau să îmi scrieți la adresele de mail de pe site-ul nostru sau la cel lăsat în descriere. Vă urez succes! La revedere!